Nu, așa ținut. Faci și mine asta aici. Ce să țin și jumătate de oră, cum cade mână. Ai pus mecheria în brațe de până. Cum? Am vrut să vin weekendul trecut, am fost o vreme, n-am vrut să ieși din casă. Știi cum a fost? Da. Nu stai pe tine. Dă-te înapoi un pic. Pică pe tine. Pică până pe tine, doar. Ba da, uite de la mine din cap de aici, pică pe tine. Ba da, mă. Înțeleg că ea sunt care intră acum să vadă cum plânge? Da. Ești live. Eu sunt... Am scris acolo pentru cunoscători. Eu sunt... obiectul, tu ești mai... Da, da. Da, ai elevi? La Academie? În practic. Bogdan, ia-l și pentru Bogdan. Nu mai știe băiatul tău cine l-a tos, când l-a tos. Nu mai știe nici... Nu mai mă știe. Azi că să-i pregătesc pozele în care l-am eu tos. Asta e ca lumea. Simpul de cu ce bine are ăsta. Da. Da. Eu mă bucur aici. Aveți treabă? Să văd ce fac cu doamna, că vreau și frata mea și... Sunteți cu Oana. Da, ca să... Noi plecăm pe la 1 și 8. Bogdane? Să rămâine, la revedere, să vă fie de bine. Dă-i.
mice. Am văzut. Ce ți-ai dorit de ziua ta? A zis și aia acolo, să meargă iubitul forță, da? Ce-o fi zis ea? Și vine iubitul din spate, un mățăoan, da. Un bebe, pă. Era trejiunea mea. Salut, tot. Cine e? Graciela. Grazie. Ești audio și video? Da. Cum? Ne aude toți. Nu voi auzi. Da, mai hai de sus. Păi, după ce termin aici. Hai să mă apac sus și facem repede. Mai vreți să mă știu că Nu cred că avem cum să-i arătăm așa ceva. Te pupă Cătălin ceva. Cătă! Te pup! Cum să nu avem nevoie Avem. de un ucenic, Marian Frizer. Avem. Ia. Eu în spate n-am. Unde? În spate. Ce în spate? Ai în fața ei, în spatele ai. Nu stai aici, nu stai aici. Nu stai aici, Victor, uite, e păr. Te întreabă Grațiela dacă sunt și fete. Cum să nu? Desigur. Ungureanu mari. Frățioare bagă limba în gură. Să vorbim. Uite ce, cu așa frate, unde să mă pun la farmacie? Deci tu joc? Ce vreme deci tu un joc? Un joc. Da. Să iasă lumea la joc, domnule. Pitica. Ce vrea Pitica? Aha, aveți ucenică. Nu e elevă. Pardon, e diferență între elev și ucenic. Da. Hai să vedem ce a făcut Liviu. Cine? Necula Alex. Așa, ce cu el? A zis? Ăla, da, uite-te aici. Ia-ne. Până aici. Nu mai sunt fata voastră. De ce, tată, nu mai ești fata noastră? Ești toată viața, ești fata noastră. Poți să fii tu fata oricui, tu ești fata noastră, întâi și forma rulești. Areș. Ai auzit? Areș, dă și lui te rog. Noi te-am creat, Pitico. Dă și lui te rog frumos. Un joc. Hai, dă un joc. Tu ești produsul nostru, Pitica. Ia să vină apoi ucenică. Bogdan? Vă salut. Bogdan? Vă salut. A, domnul știi la mine? De la 6? S-a făcut 6? Ok. Să luați loc. Avem aici și salut dumneavoastră. Mai urci via? Până aici? Aia e linia, da. Asta, două degete, deci unul împrejur toată, da? Aici, în zona asta, aici am vii drept, da? Și nu, că acolo vine 2 jumate și alte chestii, da? O faci în jumătate. Da, tată, pentru cunoscători, da. Uite-te la o batalie. Nu știu cât de clar se vede. Câte clase trebuie să faci? Cum? Câte clase trebuie să faci? E mai greu pentru cei care nu? Înțeleg denumirea. Flat top, flat înseamnă Care? drept, care urci. Și top deasupra. Exact, partea de sus. Dar ce înseamnă cu sărac nu se Exact ce am spus. Flat top se numește. Drept deasupra.
Drept deasupra. Dar nu e drept Drept deasupra. deasupra. Da, traducere direct. Mai făcut și... Cum? Mai făcut și port drapel la moment. Po? Mai făcut și port drapel. Portavion. Portavion. Aia e freză. Du-te Du-te la fata partea mea. cealaltă și Georgiana, ce? adu-și mie un șervețel pentru ăsta mic. Ține normal că te amățește mâna. Da. Mergi și să ne șopturi. Să întoarcem înapoi? Fugiți. Hai, Alberto! Ce mers așa? Cine? Unde mers? Să treci la tuns, tată. Tu ai cartonaș galben, melule. Deja nu știu cum umbli. Nu umbli corespunzător, melule. Ai deja 10 zile de la ultima tunsoare, ție ți-a expirat lucrarea. Nu mai ești conform, melule. Băi, luați-vă voi o cameră, mă. Și vedeți-vă rătreală. Ce dor am eu acum dacă nu stai cu camera. Da. Da. Ce să fac, tati? Uite, îți dau telefonul ăsta să joci, vrei? Nu, e, lasă-l acolo. Băi, lasă-l acolo. Lasă-l acolo, te rog frumos. Ăsta are lamă și te taie în el. N-are joc acum, nu. Nu are joc. Hai, lasă aia acolo. Tăticul are lamă, tată. Tati, stai pe bancă, te rog frumos. Te rog frumos, stai pe bancă. N-am joc să-ți dau. Stai un pic, te-ai jucat până acum, lasă și pe Victor odată. Săruna. Ce vă ajut? Vă ascult. Așa? Nu, că avem dintre astea profesionale, nu... Asta e greu din faptul că dacă nu le văd, Am înțeles. miroase. Am înțeles, O să dar vă arăt, nu costă niciun ban. sunt convins, dar nu mulțumesc. Nu mai aveți fete dincolo. Nu. Mai e o singură fată. Esență de partid. Arăt mamaie. Nu să rămână, mulțumesc mult. Mai reveniți când aveți timp, acum sunt foarte prins eu. Bogdane? Nu, mai reveniți la în altă zi, acum sunt foarte ocupat eu. Când aveți... Auzi, Bodi, te cere lumea aici, Bodi, să te joci cu copiii, că s-au plictisit copiii, Bodi. Probleme, Gogule? Acum e atunci. Știi karate? Știi karate? Arăte tu. Cum? Victor. Victor! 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 Vezi că nu vorbește cu nimeni. No. Victor! Nu te bagă în seamă nici să-l rogi. Victor! Victoraș? Victor! Dacă îmi faci copilul să te fac eu să plângi. Nu tare. Deci Bogdan, nici... să ție tare, nu? Victor! Deci, auzi, Bogdan? Cu a lui doamnă învățătoare de la grădiniță, după jumătate de an a vorbit. Deci nu băga în seamă. Cât? Jumătate de an. Jumătate de an nu vorbea cu ea? Nu, vorbea cu copii, cu ea nu. Credeți ceva? Deci abia acum, după ce v-ați făcut freza, mi-am dat seama cine sunteți. Mulțumesc. Pe bune. Deci când a intrat, nu, mi s-a părut că nu l-am mai văzut pe domnul, dar acum Când începe să prindă contură... culoare, Așa. Da, într-adevăr, mă mai camuflez cu părul lung câteodată. bune, Camuflează cu părul. Am întârziat o săptămână. Tiu, gaura. Se vede?
Liviuță, nu ne descurcăm. Ai băgat uniform, da? Ciprian, ia și mai pune un pic acolo, că mă mai ignesc pe mână. Stai jos. Nu, ce e ăla? Vrei să înțeleg tu ce spune el? Asta pe el. Vrei un pic mai așa, că-mi trebuia să... Așa. Rareș, ce luat și învățăm? A luat și învățăm? N-am avut ceva cu Dana la ședință pentru cel mare. Da? Unde era Sfântul Părinte? Eu inițial când te-am sunat pe tine, mă gândeam să vin ultimul pasager cu 7:30, 8. Dacă tu ai zis nu, acum la 3. Dacă jumate te duci și o jumătate de centimetru în sus să împierzi astea, ușor ca să fie cât mai lejer la pietutul din... Da? Din foarfec. Da, cum să înțelege, acolo sunt tot eu. Dar a intrat el pe... Sunt vreo 30 de secunde în urmă. Secunde. Ai auzit? Da. 15, nu? Da. Luiță, să încerci să mergi pe linii ca să nu ai... Ok, deci încearcă să nu te abați, să mergi mai sus decât ți-am cerut, pentru că riști să intri în altă zonă cu altă nuanță. Ce nu se vede, fata mea? Ne apropiem ușor, ușor, mai avem puțin. Sample, nu cel bun.
Așa. Stai acolo la tine. Aici stai? Da, nimica. Nu. Cred. Stai pe scaunul ăsta. Bine, nu te-a spart. Stai pe scaunul. Hai te rog. Sare, Tati, sare. Sare păr pe tine. Sare păr pe tine, Tati. Hai stai pe scaun. Stai pe scaun. Haide. Nu mai vrei să te joci? Uite. Nu mai. Da, ce fac, da, Lăsați la mine. era să acolo, da? Da. Poți să vorbim. Unde pe? Pe la terme. Pe la... Nu, ăla din Balotești. Din Balotești, la... Mișinele. Cum? Eu acolo cred că... Da? La Balotești, la terme. La terme. Balotești. Nu e notă ok. E cel mai mare de la de piscină interioară. Nu sunt în păcatul. Cum? Nu sunt în păcatul. Imediat cum intri în Balotești, pe dreapta se face. E benzinăria, mă rog, Vis-a-vis de autostop, de reclama aia cu autostop. Cum intri în Balotești, da? pe partea dreaptă, e un drum. Intri în dreapta, ai drumul ăla, cine e drumul ăla? Da, corect. Până unde? Acolo e la final. Bravo! Am o toate, două ori mult. Se reclamă la telefon că poți să te rezisti, că puteți să rezisti. Sau o reclamă că trebuie să fie altul. Sau și asta. Nu până am jurat altul, dar... Nu e momentul acum. Nu pe motiv cum... Nu? Și acum urmează maestria. Nu? Da. Deci până acum... Vezi de ce spuneam că e necesară forfecarea asta acum? Ați aduce aminte? Pentru că aici nu mai e voie 1 milimetru să greșești, pentru că te lași cu alt rând. Trebuie să construiești alt rând. Și riști să ajungi din ce în ce mai jos. Ai greșit 1 milimetru, să vede. O să vezi. Și din cauza asta trebuie de la început să-ți formezi un control pe forfeca la nivel de milimetru. Asta e singura tunsoare care n-ai voie să păcălești. Nu poți să păcălești și să vrei să păcălești, nu păcălești. Se vede. Nu trebuie să fii cunoscător de tunsori de genul ăsta să-ți dai seama că e o tunsoare greșită sau reușită. Aici se vede ochiul liber. Acel milimetru va deranja ochiul. Zic, pe vremuri astea erau lucrări care se dădeau pentru ca să-ți iei gradul de maestru în frizerie. Pentru că noi dădeam mâna, nu era ne dăm mâna oricui să Nici acum nu e.
lateralele le tragi cât poți în jos și le pierzi în așa fel încât să ai toate muchiile, să ai toate laturile. Exact, da. După ce ai terminat astea, îi dai încă o dată și apoi te apuci de partea de sus, care într-adevăr aici e toată spectaculozitatea lucrării. Ce a zis? Mă jură. Mai dă-te în gură, mă, Tigma. Ba, du-te tu, mă. Te zic cu mama. Nu știu, cred că se... Cum? Măcelul mama? Nu zic eu, te zic cu mama, Da. nu știu. Să vezi cât de fire e acum. Era mișto dacă era filmată în direct de aproape și să se vadă și detaliul. Înțelegi, e filmată doar de îndepărtare. Totul viitor. Dacă nu... Cum? N-ai văzut ce mai trebuie? Este de băgat timpul. Păi dar uite în stânga, de Ia zavolim. uite de aici ce e. N-ai dus în soarea până acum. Da, e... Gabi Bărsan e valabil și pentru tine. Liviule. No, ce? Da. Nu e bine, mai Aici am. scrie cineva, de ce sunt toți cu normal. Da. Normal, sunt deja tuns de 45. Ce se e? Ce se e? Ulei. Un pic. Victor, un pic, Tati. Nu e bine, mai am puțin. Un pic, Tati, un pic. Vezi că-l scapi iarăși. Gata, Tati? Gata? Fitore.
Că ar fi doar aia, ce bine ar fi. Dă la voi, Victor. Dacă uite că acum că ți-a terminat tati. Și acum a plecat, uite, dacă așa a terminat tati. Vezi ce frumos a făcut tati? Ia uite. Ce nu vrea, tati? Lasă-l, Victor, lasă-l, tati. Victor, lasă-l. Victor, ce este? Dacă mă prost. Măi, ce-l fractul? Canalul de acum e gata. Deja e stricat prietenia cu ei. Cred că nu mai vor să mai audeze până când vin cu tine. Nu? După ce nu te-au făcut de făcut, ți-a uitat. Cum? După ce le-au făcut de făcut, ți-a uitat deja. Uite că o să audă de tot. Da? Da, tati? Ce talent. Cum mai poți să-i faci? Stai mă să mă îmbrac. Dar nu știu de Hai. Hai, puneți aia în capă. Dă totul și o uim. Să-i vezi dacă nu am pe cineva sau și aici. Nu, dar acum e. Acum e telefonul. Gabi, spălă, dați, stai, stai. Da. Mulțumesc.